mi s-a făcut dor de Ungaria. Așa că o să facem o rețetă ungurească. Se numește broșei. Din carne de porc, pulpă sau... Îi plăcea la domnul Nelson asta foarte mult. Pulpă sau ceafă. Am tăiat-o subțire, felii. Mai avem nevoie de ardei roșu, tăiat tot așa, ceapă, usturoi și câteva bucăți de cărnați, nu foarte multe. Și aici avem ingredientul secret, care este pasta de ardei și foi de dafin. La început punem carnea la prăjit. Este o rețetă iară foarte simplă și bună. Ca și garnitură, îi cartofi prăjiți. O să arăt la sfârșit cum iasă. Lăsăm carnea să se prăjească bine, bine. Asta o mâncam în Ungaria, la restaurant. Foarte mult îmi plăcea. Și cum n-am știut cum să fac, am întrebat un bucătar. Și bucătarul mi-a explicat rețeta. Nu sunt expert în nimic. Tot timpul avem de învățat. Numai tu ești expert în toate. L-am trimis în cameră pe domnul. Am închis ușa. Am zis să nu mă deranjeze. Cât timp sunt cu voi, nu are voie să mă deranjeze. Am explicat tot timpul că nu se prindă. Când se prăjește, am să iau cartofii, că nu i-am pregătit. Cartofii faceți chiar înainte de a fi gata carnea, ca să fie proaspeți. Mai mult. Pun aici câțiva cartofi. Eu o să amestec, deoarece am și cartofi dulci. E prima dată când fac așa, o să pun și doi cartofi dulci. Că nouă ne plac foarte mult. Și atunci o să pun jumate-jumate. Jumate cartofi normal, jumate cartofi dulci. Cum îi faceți cum vreți. Numai cartofii dulci îi prăjiți separat, că ei se prăjesc mai repede. Prăjește carnea, o să vă... Am văzut că m-ați întrebat cum se face gătina. Eu o pun foarte simplu. O curăț, o spăl și la câtă cantitate de gătină pun, aceeași cantitate de miere adaug peste. O amestec bine, bine, o pun într-un borcan și eu o pun la frigider. Atât, foarte simplu. De acolo vă luați în fiecare zi câte o linguriță dimineața. Foarte bună, are vitamina C. S-a prăjit suficient, acum putem să adăugăm ardei roșu. Cam 2 ardei la un jumate de kilogram de carne. O ceapă mare. Și 2 cuțite de usturoi. Amestecăm în continuare până se călesc ele. Trebuie doar să aveți puțină răbdare, să amestecați cu timpul să nu se ardă. După aceea, când se adaugă pasta de ardei și apa, lăsăm la fier cam 45 de minute până carnea e fiartă foarte bine. Sosul este sălut. Este gata. Să aveți grijă când cumpărați pasta de ardei. Este
ardei dulce și ardei iute. Să luați de ardei dulce. Cealaltă este foarte iute. Adăugăm cârnații. Nu are pe jos. Puteți să punem pasta de ardei. După acesta are 160 de grame. Am să pun cam un sfert. Să aveți grijă că este foarte sărată. Nu mai adăugați sare deloc. La sfârșit, eventual gustați și dacă vedeți că mai e nevoie, mai adăugați. Mai amestecăm puțin. Ca să intre aroma în carne. Punem apă. Apă căruță. Adăugăm până se acoperă bine, bine carnea. O să scadă. Punem foile de dafi. Și puțin piper. Maicuța mea bătrână și la ea cu gânduri bune. Merg odată în săptămână, gândul satului tat de lume. Stă maicuța mea bătrână și la ea cu gânduri bune. Merg odată în săptămână. Cum să las vremea să treacă, să nu vin mamă la tine. Acum cât mai ești în viață, punem capacul. Acum cât mai am la tine. Și lăsăm la foc încet să fiarbă. Cum să las vremea să treacă, că carnea este fiartă și tine. Apa este scăzută. Trebuie să rămână ca și un sos. Acum cât mai am la foarte puțin, nu mult. Carnea a fiert. Mâncarea este gata. Așa trebuie să arate. Cartofii am prăjit. Și acum amestecăm cartofii cu carnea. Chiar înainte să mâncați. Dacă nu, o să intre sosul în cartofi și nu o să mai fie bun. Mă spătrânii la țară, dar când plec o văd că vine, o mere și ucim poală. Mama mea îi se... Și acum punem în farfurie. Mă spătrânii la țară, dar când plec o văd că vine, cu mere și nuci în poală. Cum să las vremea să... Se pune deasupra puțină slănină prăjită.
mai ești în viață. Și un ochi cine? Cum să las vremea să ne treacă? Să nu fi mamă la tine. Acum cât mai ești în viață? Acum cât mai am la cine? Puțin pătrunjel. Și mâncare este gata. Și arată și foarte bine. Să aveți poftă bună. Și nu uitați, o mâncare care să fie bună trebuie să o mâncați cu cine? Oamenii dragi, vouă, întotdeauna.